Salut! Sunt dr. Adrian Cristea, medic specialist chirurgie dental-veolară. Astăzi vreau să discutăm despre reabilitarea protetică fixă pe implanturi dentare, o procedură pe care o facem foarte des la noi în clinică. Prin această intervenție vă putem ajuta să vă recăpătați zâmbetul și masticația. Reabilitarea protetică fixă pe implanturi dentare este potrivită pentru tine dacă ai următoarele probleme: boală parodontală agresivă, porți o proteză mobilă, ai mai mulți dinți lipsă sau chiar toți. Cum se desfășoară un astfel de tratament? La prima vizită vei avea parte de un consult unde, pe baza unei radiografii 3D realizate la noi în clinică, vom vedea dimensiunile și densitatea osoasă, poziția nervilor și a sinuselor maxilare și alte detalii foarte importante pentru planificarea tratamentului personalizat. După prima vizită, îți voi explica toate etapele tratamentului, astfel încât să înțelegi cum se desfășoară operația de inserare a implanturilor dentare. Această procedură se realizează fără durere, sub anestezie locală. Întâi vom face extracția dinților nerecuperabili, iar dacă este nevoie, atunci se va face și plastia gingiei și adiția osoasă. Ulterior, implanturile dentare vor fi inserate conform planului stabilit pe baza radiografiei 3D realizată la prima vizită. Întreaga intervenție durează în jur de 2-3 ore în funcție de complexitatea cazului. În cazul reabilitărilor complete, pentru ambele arcade dentare, fiecare arcadă va fi tratată în zile separate, una într-o zi, iar cealaltă în ziua următoare. Astfel, voi putea face corect lucrările provizorii pentru ca mușcătura să fie perfectă. Recuperarea pacienților după intervenții este una ușoară, iar sub medicația prescrisă, disconfortul și durerea sunt minime. După 24-48 de ore de la intervenție, urmează a doua etapă a tratamentului, în care vom monta o lucrare provizorie fixă. Aceasta vă permite să zâmbiți și să vorbiți normal pe durata vindecării de 6 luni a implantelor, în această perioadă alimentația recomandată fiind exclusiv moale. A treia etapă a acestui tratament implică realizarea lucrărilor protetice definitive, care se va face la 6 luni, după ce procesul de osteointegrare și de vindecare a implantelor dentare s-a încheiat. În această etapă, lucrarea provizorie va fi înlocuită cu o lucrare protetică finală, care este mai rezistentă și mult mai estetică decât cea provizorie, datorită materialelor folosite, precum zirconiu, ceramică, compozit și structura de titan. Acestea sunt etapele necesare realizării unei reabilitări dentare complete. În cazul în care vrei să afli mai multe detalii despre ce înseamnă o reabilitare dentară completă, poți viziona și celelalte videouri de pe canalul meu de YouTube. Sunt dr. Adrian Cristea. Dacă vrei și tu să te bucuri de o proteză fixă pe implanturi dentare, sună la numărul de telefon afișat și te așteptăm la o programare.